Bună ziua, dragi prieteni! Menționez de la început că în spate se văd coletele pe care le-am pregătit deja pentru dumneavoastră. Mai am multe de pregătit și sper în seara aceasta să termin, ca mâine să trimit toate produsele către dumneavoastră. Vreau imediat să desfac și colețelul pe care l-am primit în urmă cu câteva minute pentru clienții noștri fideli, dar nu înainte de a-mi pune aici o cană cu lapte. Stați că este și fierbinte ibricul în care am încălzit laptele. Ce plăcut miroase! Și vreau să adaug un pic de cacao. Ia să vedem. Când ați mâncat când ați băut ultima dată lapte cu cacao? Întrebare, da? Dacă vreți să-mi răspundeți. Mi-am adus aici tot ce mi este necesar și o linguriță. Voi amesteca bine. Vai, cât de plăcut! Doamne, ce plăcut este mirosul acesta de lapte și cacao. Foarte, foarte drăguț. Acum vreau așa să mă relaxez, tocmai am venit în oraș, că am avut multă treabă. Nu foarte multă, dar destulă. Mi-am făcut și manicura pentru Crăciun și pentru Revelion și am mai avut și alte activități de făcut între timp, care erau cam urgente, dar le-am terminat și de acum stau acasă și pregătesc colețelele minunate pentru dumneavoastră. S-au făcut așa bulgărași cu cacao și încerc să-i zdrobesc puțin. Ok, dragilor, nu am pus zahăr, am aici decât lăpticul cu genul acesta de cacao și cred că o să desfac acest Kinder. Nu am mai mâncat Kinder, nici nu mai țin minte. Dacă am mâncat în afară de data aceasta, dacă am mai mâncat Kinder de 2 ori în viața mea, dacă, nu știu, poate o singură dată sigur, până acum, dar ia uitați ce drăguț este. Trebuie să aibă aici și o surpriză. Stai să văd. Da! Ia uitați surpriza de Kinder. Opa! Ce surpriză! Ia să văd ce-o fi aici. E fain să fie ceva așa personalizat. Acum întrebarea este cum să deschid. Da, chestii de copilaj. Ce simbolizează aici o mașinuță. Asta e semn. Oare să vrea vreo mașinuță să vină la mine? Nu știu, dragilor, cum trebuie poziționat. Ba da, știu. Că dacă zici că nu știi, ei, n-ai să mai găsești nicio variantă. Creierul tău nu-ți mai dă variante, dar dacă zici că hai să vedem, cu siguranță reușești. Da, dragilor, dar aveam aici niște bănuți, mi-am cumpărat de curând. Dacă vreau să servesc cafeaua sau cană cu ceai cu lapte cu 10 euro, cu 50 de euro, cu 100 de euro, deci pot să fac lucrul acesta, sau cu 2 euro, sau cu 1 euro. Am aici, ia uitați, o grămadă de bani. Vedeți ce bogată sunt? Da, dragilor, mai glumim și noi ce să facem. Și cât se mai răcește puțin lăpticul meu, stați că am făcut pe masă numai ciocolată. Ia să văd dacă este și bună. Bună! Delicioasă este. Stai, cea de la Kinder este minunată. Ia să văd lăpticul. Deci, minunat este, minunat lăpticuțul.
Și acum mă șterg un pic pe mânuțe să nu fiu de ciocolată. Mi-am pregătit special acest șervețel. Foarte fain miroase, îmi place foarte mult și este umed. Știți că sunt șervețele umede care sunt parcă uscate așa, dar acesta e bine imbibat în ingrediente care să curețe cu eficiență. Și aștept un pic să îmi usuc mânuțele ca în câteva clipe să desfac acest colețel pentru dumneavoastră. Ia uitați ce am aici. Să știți că am mai împărțit și cu clienții mei aceste bomboane și tot mai am de câteva cafele așa. Pentru că eu servesc o bombonică din aceea la cafeluță. Dar acum am înlocuit, mamă, dar mai bine să cheia, pentru că o să stric pixul. Și haideți să vedem, dragilor, ce colet am mai primit noi, ce produse minunate se regăsesc în această cutiuță. Ați văzut ieri bunica, ce credeți, și-a băgat internet. Și acum ne-am văzut cameră și aseară, ne-am văzut și astăzi. Deci o să vorbesc de acum cu bunica, pentru că nici la telefon nu puteam să vorbesc foarte des, nu avea semnal, trebuia să stea prin curte, în fine, era dificil și nici noi nu puteam să stăm mult la bunica, pentru că eu lucrez doar de pe telefon, am nevoie de internet și ziceam, bunică, bagă-ți și tu internet. Puneți internet ca să stau mai mult la tine și să nu mă grăbesc să plec acasă, să pot să stau și peste noapte și așa. Și bunica și-a pus internet și acum ne-am auzit și bunica zice, știu că mai ai 4 paste de dinți pe stoc, că am văzut aseară că ieri, că ai zis în live că mai ai decât 4 paste de dinți, dar acum am văzut că ți-au venit comenzile, nici nu încăpeau în casă. Și zic, a, bunica, dar tu ești foarte atentă la ce zic eu acolo în live. Deci bunica ascultă toate live-urile, toate materialele. Astăzi taie porcul. Probabil de seară o să vadă live-ul acesta, pentru că acum e cu cârnații, cu pregătire și chiar... îmi pare rău că n-am reușit să ajung și eu. Mi-aș fi dorit foarte, foarte mult, dar nu am reușit pentru că suntem și foarte ocupați în perioada aceasta și poate dă Dumnezeu la anul să reușim să ajungem acasă de tăiatul porcului. Ok, dragilor, iată ce avem în această cutie. Avem un gel pentru ten sensibil, pentru aparatul Lumi Spa. Vai, v-am anunțat, dar nu v-am zis live. Vestea veștilor este că pe data de 27, luna aceasta, o să fie la reducere aparatul pentru remodelare corporală. Deci este Black Friday. Pot să spun că este Black Friday de luna decembrie, pentru că reducerea este de 30% și primiți aparatul în cutie, având și produsele cu care se utilizează aparatul, respectiv gelul și crema anticelulitică. Merită să profitați de această reducere, merită să aveți în casa dumneavoastră acel aparat. Eu îl pun foarte mult la treabă începând din primăvară, dar merită să-l ai în casă. Când trebuie să mă duc la mare, pac, repede, în ultimele săptămâni îl folosesc intens și este senzațional. Deci este senzațional. Același aparat se folosește la foarte multe saloane, dar de ce să te duci tu și să dai 100 de euro pe 3 ședințe și mai bine ții tu aparatul și l-ai acolo mult și bine? Eu l-am de aproape 5 ani de zile. Nu. Cred că mai mult de 5 ani de zile. Deci, de foarte mult timp am aparatul și mi l-am achiziționat tot așa când a fost la reducere. De Black Friday a fost atunci când am intrat eu în această oportunitate. Ok, acesta este un alt gel pentru ten normal, predispus la imperfecțiuni. Acestea sunt suplimentele pentru Cosmin, dar bineînțeles și pentru mine. Cosmin m-a rugat să dau comandă de ele. Noi le consumăm de câteva ori, câteva luni le consumăm într-un an de zile, dintr-un an, deși ar fi ideal să, la un moment dat ne-am propus să le luăm lună de lună,
dar gândiți-vă că îmi trebuie mie o cutie, lui Cosmin o cutie, de fapt câte o cutie și colagen și noi amândoi consumăm aceleași suplimente alimentare și în primul rând ținem să nu ne lipsească colagenul, să nu ne lipsească complexul de vitamine, dar acest supliment și tigrinul nu ne lipsește, ceaiul verde, și acest supliment oferă detoxifiere globală la nivelul organismului, da? La nivelul fiecărei celule. Am văzut rezultate chiar la unul dintre oamenii de știință ai companiei și datorită acestui supliment, datorită produselor din gama premium, Age Lock, da? Cremă de zi de noapte, produsul de curățare tonifiere și datorită aparatului galvanic numit și călcătorul de riduri pentru față, efectiv omul acela parcă a mega întinerit și o poză era făcută pe la 40 de ani, una pe la 50, deci 40 și 50 și văzând pozele ai fi zis că poza de la 50 și ceva de ani este de fapt poza de la 40 și ceva de ani și când avea 40 și ceva de ani ziceai că are 50 și ceva de ani. Sunt senzaționale aceste produse și profitați de reducerea care o să fie la aparatul pentru o remodelare corporală de data aceasta, pentru că știu că l-ați așteptat de Black Friday, iată că n-a fost de Black Friday, dar este acum și cred că este mult mai wow, pentru că de Black Friday am avut alte produse minunate la reducere și noi aflăm odată cu dumneavoastră. Eu aseară am aflat, aseară am dat vestea că aparatul o să fie la reducere pe 27 în limita stocului disponibil, reducere de 30% în toată Europa de Est, ceea ce este minunat, adică și clienții noștri din străinătate pot profita de această reducere. Așa, ce mai am aici, dragilor, pentru dumneavoastră? Mai am încă un gel pentru ten normal, da, deci 3 geluțuri aici în total, și aici am un ruj nuanța Maven, un ruj foarte, foarte, foarte drăguț, foarte frumos. Aici mai am un fond de ten medium ocre și aici încă un rujuleț nuanța Explore. Aceste două rujulețe vor merge la o doamnă profesor terapeut chiar din Brăila. Dragilor, cam aceasta este comanda pentru dumneavoastră. Deci, pentru cei care ați intrat mai târziu, să nu credeți că eu am chestii prin spate, sunt foarte atentă când intru live, tot să fie perfect, dar sunt coletele, sunt multe, nu știu, sunt peste 10 colete pregătite acolo. Pentru curier, sunt și pentru poștă, mai am jos, dar nu se văd, vreo 6 cutii făcute, care pentru curier, care pentru poștă și în seara aceasta sper să le termin pe toate de pregătit. Deja nu mai am, nu știu în ce cutii mai am, dar nu mai am hârtii de protecție, în fine, găsesc eu soluții ca produsele să ajungă la dumneavoastră în cele mai bune condiții. Și pentru cei care ați intrat mai târziu, eu mi-am desfăcut, cred că pentru a doua oară în viață, un nou Kinder. Și o să mă bucur la această cană de cafea, cu cafea, de gustul acestui ou Kinder. Când mă gândesc cât de binecuvântați sunt acum marea majoritate dintre copii, noi n-am avut așa ceva, adică eu când eram mică, pentru că trăiam și la țară și la țară am crescut, de acolo sunt, mă rog, știți că v-am spus de atâtea ori, foarte rar mâncam o portocală, foarte rar mâncam o banană. Țin minte că mama lua 4 portocale când venea părintele. Știți, în preajma Crăciunului vine părintele și sfințește casa acolo și ca la toată lumea, da? Și mama punea, la țară se pune pe masă o pâine, mă rog, se pun și niște fructe, o sticlă de vin și ce se mai pune pe acolo. Atunci când se fac acele turtițe, bunica ni le pregătește de fiecare dată, care se numesc scutecele Domnului. Încă nu cred că a venit ziua respectivă, cred că foarte aproape de Crăciun. Nu mai țin minte exact.
și mama mă trimitea la magazin, luam 4 portocale, una o dădea la părinte, cred că una și la dascăl, nu mai țin minte, în fine, mai rămânem și noi cu 2-3 portocale și atunci mâncam portocale. Nu știu, noi nu cumpăram de Crăciun, de Revelion portocale. Dacă mai venea un neam la noi, o rudă de pe la oraș și ne aduceau niște dulciuri, niște fructe, atunci era ocazia în care mâncam noi așa ceva. Și asemenea dulciuri la fel, dar erau prea scumpe aceste dulciuri ca noi să le mâncăm când eram mici, deși Kinder știu că există de foarte, foarte, foarte mulți ani. Da, și cum spuneam, acum copiii au de toate și sunt mai multe posibilități și financiare și mai multe oportunități, chiar și copiii la țară acum o duc mult mai bine pentru că părinții care se angajează mai aproape de oraș, depinde unde stau, dar am văzut că și la noi, de exemplu în satul de unde sunt eu, acum copiii au din alea biciclete, din alea pe curent, trotinete din acelea, adică oamenii au mega evoluat, toată lumea apă în casă, baie în casă, deci sunt alte condiții și mă gândesc că generația care este acum o să ajungă și mai bine și vor fi teoretic sau așa ar trebui să fie copii care să aibă un impact, sigur, pozitiv, mult mai mare. Pentru că sunt alte posibilități și ar trebui cu toții să profităm de asta și să fim recunoscători că tare bine este acum. Sigur că sunt și acum oameni foarte săraci, care nu au o bucată de pâine, care trăiesc în niște condiții foarte, foarte grele. Au fost, sunt și vor fi. Vă recomand să vă uitați la o emisiune pe YouTube. Bine, nu este emisiune, dar dacă ați auzit de acei 2 tineri din Suceava, dacă nu greșesc, care ei sunt căsătoriți și merg prin toată lumea aceasta. Emisiunea, să zic așa, se numește Hai Hui în Doi. Mie îmi plac oamenii aceia foarte mult, îi apreciez. Și am văzut că acum sunt în Zanzibar. Și s-au dus prin multe zone pe acolo și s-au dus să cunoască niște triburi. Deci, găsiți pe YouTube emisiunea, în fiecare zi ei se duc în câte un trib și filmează pe acolo. În primul rând, Zanzibarul nu este ceea ce vedem noi pe Instagram, niște super destinații, da, sunt câteva hoteluri de 4-5 stele, dar până să ajungi acolo vezi o sărăcie cruntă, cum și noi am fost în India și am avut aceeași experiență. Super, Cristina, uite, și ea spune că îi urmărește pe cei de care vă spuneam. Mersi, Cristina, pentru comentariu. Și aseară am uitat cealaltă seară cât am făcut coletele și aseară și, Doamne, deci te uiți la oamenii aceia care trăiesc într-o sărăcie, ce tu nu poți să-ți imaginezi că există așa ceva. Și uitați-vă la aceste materiale și chiar lăsați și copiii să se uite, pentru că sunt educative și să vadă că sunt copii care efectiv trăiesc în junglă, poți să zici, fără pic de civilizație și nu se pune problema de modernism și n-au nici curent, trăiesc efectiv în niște, ce să zic, găinile mele la țară trăiesc bine, adică au camera lor și arată bine, mama le dă și cu var acolo, deci totul este minunat. Oamenii aceia trăiesc, cum să vă zic, în niște colibe, dar și acelea arată foarte, foarte urât și nici animalele noastre din România, de la țară, nu stau în așa condiții. Deci, dacă ne uităm la aceste materiale, o să n-ai cum tu să zici, mama, am avut o zi proastă, vai, dar ce nervoasă pe nu știu ce situație.
Păi tu când ai ce să pui pe masă, tu când ai o bucată de pâine, când ai o bucată de cărniță, și în primul episod, mă rog, într-unul dintre triburi la care m-am uitat, deci arăta acolo cum bărbații de dimineață se duc și merg 3, 4, 5 km într-o zi să vâneze și nu prea găsesc nici acolo că e deșert, n-au ce să vâneze și vânează tot felul de păsări din acestea și așa le mănâncă, pur și simplu le curăță cum îi zice, de pene și le mard acolo la foc și focul, cum îl aprind, exact ca în timpul din vechime. Deci zici că suntem în urmă cu 500 de ani și tu te gândești că ești mega privilegiat de Dumnezeu, că te-ai născut chiar în România, care este o țară cu oportunități fantastice. Gândiți-vă, am ținut un training foarte, foarte fain pentru colegii mei și le explicam, numai în pandemie, cât de mulți oameni s-au îmbogățit, câți au crescut veniturile cu 100.000 de euro, cu 500.000 de euro, cu 1.000.000 de euro și așa mai departe. În 2019, în 2020, când teoretic am zis că, mamă, ce nașpa a fost, da, sunt și aceste momente, dar și acum sunt foarte mulți oameni care s-au mega îmbogățit în această perioadă și se vor îmbogăți. Trebuie de fiecare dată să-ți meargă mintea și să fii încrezător. Și acum la unghii vorbeam cu fata care îmi face manicura și discutam așa de chestii frumoase, încurajatoare și zice Laura, dacă ar gândi toată lumea așa, dar zicea, la mine vin foarte multe fete care, deși sunt tinere, sunt foarte pesimiste și nu mai au nicio bucurie de viață și am zis, știi vorba aceea, mor la 30 de ani și ești îngropat la 70. Adică dacă tu ai o atitudine că este foarte greu, că te aștepți numai la ce este rău, te uiți la știri, păi tu, om tânăr la 30-35 de ani, să te uiți la toate mizeriile și să-ți intoxici conștientul și inconștientul și subconștientul, mai bine spus, cu toate aceste informații care realmente nu te ajută la nimic, în loc să iei o carte, să citești ceva frumos, educativ, să te conectezi puțin cu planul acesta spiritual, să vezi cât de mult te iubește Dumnezeu, cât de frumoasă este viața. Viața este exact așa cum vrei să o vezi, exact așa cum ți-o faci în fiecare zi. Ceea ce fac astăzi mă ajută ca viața mea să fie mai frumoasă mâine. Ceea ce am făcut anul acesta mă pregătește pentru un viitor mai bun. Ceea ce fac în acești următori 2-3 ani o să-mi asigure poate toată viața mea să fie foarte frumoasă, de la un an la altul mai frumoasă. Așa trebuie să gândim și pentru asta avem nevoie de medii de creștere, avem nevoie de oameni pe lângă noi care să gândească frumos, care să se educe, care să fie buni. Stați pe lângă oameni buni la suflet, nu stați pe lângă oameni care bârfesc, nu stați pe lângă oameni răzbunători. Răzbunarea vine doar de la omul mediocru, de la omul ignorant. Da? Ca să nu spunem de la oamenii proști, da? Să zicem așa într-un mod diplomat, pentru că om prost nu există. Deci și în psihologie se spune lucrul acesta, nu există om prost. Toată lumea fiecare e deștept în felul lui, dar om prost nu există. Însă oameni ignoranți există și oameni mediocri există și întotdeauna se vor răzbuna oamenii ignoranți. Întotdeauna vor avea răutate oamenii care nu au inteligență emoțională. Nu vorbim de studii, nu vorbim de diplome, nu vorbim de carte, nu vorbim de facultăți de mastere. Nu are asta nicio relevanță. Dacă ai făcut școală, o faci pentru tine, bravo ție. Dar nu înseamnă că cei care au studii sunt mai buni sau cei care nu au sunt mai răi, nu. Contează cât de conectat ești tu la prezent, cât de conectat ești tu la Dumnezeul din tine, la Creatorul tău, cât de pur este sufletul tău. Educația aceasta contează, care nu stă în diplome,
Și nu educația formală, ci educația non-formală și informală are un rol foarte important. Și eu vă recomand acest mediu de creștere. Astăzi ascultam un training fabulos ținut de unul dintre cei care sunt colegii noștri în această oportunitate, medic, doctor în străinătate, nu știu exact care este naționalitatea, cred că e englez, nu știu exact să vă spun, sau ungur, cred că englez era, că vorbea în engleză, dar nu știu exact dacă era din Anglia, și spunea că a cunoscut această oportunitate prin cineva atunci când avea 3 copii. El, cred că și soția lucrau ca medici și nu aveau absolut deloc timp pentru familia lor și cunoscând această oportunitate au pus foarte multe întrebări pentru că totuși ei erau medici, nu puteau să facă orice activitate și și-au dat seama că este exact locul potrivit pentru că ceea ce are diferit această companie stă în știință. Ce interesează pe un medic? Știința și tehnologia. Deci, produsele acestea sunt fără precedent, de ultimă generație și a studiat terenul, mă rog, a intrat în oportunitate. Între timp, de la 3 copii a făcut 7 copii, încă 4 copii și a spus că este atât de recunoscător deciziei pe care a luat-o în urmă cu peste 15 ani. Este acum parte din cercul de excelență, adică a făcut cu mult peste primul $1.000.000. Nu mai contează când ești în primul $1.000.000, ce e după e încă 1, încă 1, încă 10, dar vreau să spun așa, un om care a reușit să câștige foarte mult, să-și genereze un venit pasiv și el spunea cum putea el să câștige mai mult decât să lucreze mai mult, să facă mai multe gărzi și realmente să nu mai fie pe acasă și să-și petreacă extrem de puțin timp cu familia și spunea că avea o agendă. Și la un moment dat, fetița mai mare, el avea foarte multe chestii planificate în agenda lui și fetița lui i-a spus, dar eu unde sunt? Și și-a trecut ea numele în agenda, adică tu, tati, timp pentru noi când mai ai? Și când vă spun că această oportunitate schimbă viața, deci exact așa s-a exprimat acel om. Această oportunitate ne-a schimbat viața. Eu nu am 15 ani de afacere aici, am 6 ani aproape, fac în aprilie, la anul. Dar chiar și după 6 ani, viața noastră s-a schimbat enorm de mult. De la un an la altul, viața noastră este mai ușoară și mai frumoasă, și mai cu sens, și mai motivantă, și mai bună, și mai darnică, și mai din ce în ce mai bine. Și asta am remarcat de când am intrat, deci eu dacă mai dau mult peste cana asta, mă răstoarn. Deci asta am remarcat de când am intrat în această oportunitate. În primul an a fost cum a fost. Oricum a fost foarte bine. Din al doilea an a fost mai bine. Și din ce în ce aici ai șansă. Pe când eu dacă lucram unde am lucrat mai mulți ani de zile, viața mea era la fel de cele mai multe șanse era să fiu la fel de nemulțumită. Pentru că n-ai cum să fii tu foarte mulțumit când tu nu-ți permiți să te duci până la predeal și să stai și tu ca omul la un hotel normal de 100 de euro pe noapte, da? Eu nu îmi permiteam lucrul acesta și dacă făceam chestia asta o dată pe an, făceam cu sacrificii. Și nu vă imaginați cât de mulți oameni veți cunoaște datorită acestei oportunități și cât de mult vă veți dezvolta dumneavoastră. Și știu că publicul meu e un public, oameni deștepți, oameni frumoși, oameni inteligenți. Asta căutăm. Adică dacă aveți meserii care sunt foarte bine poziționate, câștigați foarte mult și un doctor câștigă foarte mult. Avem în organizația noastră o colegă, medic, anestezist, un om formidabil, câștigă extrem de bine în această meserie, dar iată că are și o frumoasă afacere care este în creștere și chiar își dezvoltă, este româncă și își dezvoltă afacerea în Germania. Da?
Pentru că aici te gândești, eu dacă mâine nu mă mai duc la muncă, nu mă mai plătește nimeni, dar eu în această afacere pot să stau de acasă, să-mi generez venit pasiv, am o problemă, am ceva, vreau să plec undeva sau nu știi viața asta cum te duce și o lună de zile nu pot să fac nimic. Ei, tu o să câștigi în continuare dacă ți-ai construit bazele. Și la început, cum zice Laurent Soaresas, un antreprenor minunat din România, care acum cred că locuiește în Portugalia, vrem rezultate de la început. Noi întotdeauna, oamenii în general, vrem rezultate de la început, dar nu ne gândim că o afacere, ca să fie stabilă, trebuie asemănată cu construirea unei case. La început, când te apuci de construit o casă, sapi fundația. Adică, nu doar că nu se vede nimic, da? Dar tu te duci în jos, sapi fundația, adică nu doar că nu se vede niciun progres, realmente tu te duci și construiești baza, construiești fundația, rezistența. Și după ce ai construit rezistența și te-ai dus în adâncime foarte mult și stai 1 an, și stai 2 în afacere, și stai 3 și poate nu se vede niciun rezultat, după asta, dintr-o dată, începi să câștigi foarte mulți bani, să te extinzi în țară, în străinătate și cunosc pe cineva care 4 ani de zile a câștigat foarte, foarte puțin, în următorii 2 ani, între 4 și 6 ani, a intrat în cercul de excelență, adică au câștigat primul $1.000.000. Deci, gândiți-vă ce înseamnă asta. Dacă renunțau oamenii aceia, pentru că nu vedeau construcția afacerilor, încă erau la fundație. Și ați văzut, după ce faci fundația, imediat construiești. Așa și afacerea. Aici, efectiv, vei pierde cursul evoluției business-ului tău, pentru că nu depinde doar de tine. Tu ai pus fundația, ai învățat 4 oameni să facă asta, 4 oameni ai învățat să facă asta și apoi oamenii aceia pot să te mega depășească, dar tu întotdeauna vei fi foarte mulțumit. Nu este piramidă, nu este legală în România, nu este legală, cred că nicăieri în lume, dar noi trebuie să înțelegem că acesta este sistemul multilevel marketing MLM. Deci nu piramidă unde probabil este sau nu este vreun lucru concret care de pe urma căruia să se facă venit, câștig, comision. Posibil să nu existe. Și niciodată, dacă eu eram într-un sistem piramidă, niciodată nu puteam să depășesc câștigurile omului care m-a învățat să fac asta, adică mentorului meu. Da? Pe când aici, tu dacă ești mai bun, eu vând 2 Kinder și mentorul meu poate n-a vândut nimic. Păi nu-i normal dacă eu am vândut 2 Kinder să iau mai mult sau poate că eu am învățat 10 oameni anul acesta să facă business și să câștige din această activitate și mentorul meu a învățat 2 oameni. Automat că eu câștig mai mult. Ok, dragilor. Tare bun este. Și cu asta închei și vă doresc o zi frumoasă în continuare și alăturați-vă cât de curând acestui sistem, pentru că vă garantez, dacă sunteți oameni asumați, care știți ce vă doriți și v-ați găsit motivația, nimic nu o să vă dea înapoi. Nimic nu o să vă dea înapoi, așa cum ne ducem în fiecare zi la muncă, pentru că avem o motivație. Trebuie să aducem o pâine pe masă, poate avem și datorii. Și aici, dacă ne găsim motivația, efectiv, putem în câțiva ani de zile să facem ce nici n-am visat vreodată. Eu n-am visat și eu abia sunt la început. Consider că acești 6 ani sunt de acomodare. De acum, abia am pus fundația. Eu în acești aproape 6 ani abia am pus fundația și de acum o să vedeți că încep să fac parterul, primul etaj, al doilea și o infinitate de rezultate formidabile o să fie și îmi doresc să ajut și să susțin cât mai multe persoane, dar nu orice om. Nu mai vreau să mai lucrez cu oricine. Îmi selectez, am dreptul de a-mi selecta colegii și colaboratorii. Dacă înainte am lucrat cu oameni care îi vedeam eu la început că nu sunt de teapa mea,
și după 2 zile mă blocau sau după o săptămână sau după 2 săptămâni, în condițiile în care eu îmi vedeam tot interesul acolo și ziceam, măi, nu trebuie să judeci oamenii după aparențe și așa și este, dar simți dacă omul acela e pe feeling-ul tău, e pe vibrația ta, pe sentimentul tău, simți. Dacă simți că nu e ceea ce trebuie și că nu e seriozitate acolo, nu îți pierde timpul. Și de aceea, toți cei care mă urmăriți știu că rezonați cu mine, pentru că în caz contrar, sigur vă găseați altceva în acest moment de făcut sau de fiecare dată când vă uitați cu drag la aceste materiale. Vă pup, dragilor, sper că vă place manicura pe care mi-am făcut-o. Am pus o grămadă de petricele frumoase și acum mă gândesc ce rochie să-mi iau de Revelion, pentru că nu pot să-mi iau o rochie albastră și o manicură mov. Trebuie să-mi iau ceva, fie alb, fie negru, fie mov sau poate roz, dar trebuie să mă gândesc și la lucrul acesta. Este o nuanță nouă, abia a primit-o și îmi place foarte, foarte mult. Bine, dragilor, zi frumoasă și numai bine că s-a temperat și lăpticul meu și apoi o să merg să fac coletele pentru dumneavoastră. Vă pup și vă iubesc. Doamne ajută și nu pierdeți această șansă, pentru că o să ne mai întâlnim și peste 2, și peste 3, și peste 5 ani și o să vă zic, vă aduceți aminte? La sfârșitul anului 2022, vă ziceam atunci, alăturați-vă și o să vedeți o grămadă de oameni care se vor alătura aceste oportunități și își vor da tot interesul și o să ziceți, mă, Laura, hai că vin acum în această oportunitate. Dar de ce n-am venit eu atunci, cum îmi zic foarte mulți colegi? Dar de ce n-am stat și eu cu tine când tu ai tras aici și ai mers mai departe? De ce n-am stat și eu cu tine? Și îmi zic și eu de ce? Nu știu de ce. Dar nu mai contează, niciodată nu este prea târziu. Vă pup și vă iubesc, seară frumoasă și Doamne ajută!